Bună, dragilor, și bine v-am regăsit! Vă mulțumesc că ați ales să fiți împreună cu mine pe acest canal. Astăzi vreau să vă prezint acest model, pentru realizarea căruia avem nevoie de un număr de ochiuri multiplu de 3, plus 2 ochiuri pentru margini. Am lucrat un elastic, un ochi pe față, un ochi pe dos, iar apoi am început să lucrez modelul. Este un model foarte simplu și se lucrează foarte ușor. Haideți să vedem cum se lucrează. Pentru eșantionul de astăzi am montat pe andrele 20 de ochiuri, 18 ochiuri pentru 6 segmente de model și 2 ochiuri pentru margini. Vom începe să lucrăm în felul următor. Ochiul de margine nu se lucrează. Apoi avem un ochi pe față și 2 ochiuri pe dos. Un ochi pe față, două pe dos, un ochi pe față, 2 pe dos. Și așa până la sfârșitul rândului. Și ochiul de margine. Pe dosul lucrului vom lucra toate ochiurile așa cum se prezintă. Ochiul de margine nu se lucrează, iar apoi vom lucra ochiurile așa cum se prezintă. Următorul rând pe fața lucrului avem în continuare ochiul de margine care nu se lucrează și un ochi pe față. Apoi 2 ochiuri pe dos, un ochi pe față, 2 pe dos. Până la sfârșitul rândului. Și ochiul de margine. Pe dos ochiul de margine nu se lucrează, iar apoi toate ochiurile așa cum se prezintă.
Pe fața lucrului avem ochiul de margine care nu se lucrează și urmează un ochi pe față, pe care îl vom lucra în felul următor. Numărăm 3 rânduri în jos, deci 1, 2, 3, formăm un ochi pe față, îl alunecăm pe andreaua stângă peste ochiul lucrat anterior pe față, iar apoi le lucrăm împreună pe față. Urmează 2 ochiuri pe dos și din nou 1, 2, 3 rânduri, un ochi lucrat și alunecat peste ochiul lucrat pe față, iar apoi le lucrăm împreună. 2 ochiuri pe dos, din nou la ochiul pe față 1, 2, 3, formăm ochiul, alunecăm peste ochiul lucrat anterior pe față și le lucrăm împreună. Și tot așa până la sfârșitul rândului. 1, 2, 3, formăm un ochi pe față, alunecăm peste ochiul lucrat anterior pe față și le lucrăm împreună. Și ochiul de margine. Pe dosul lucrului vom lucra ochiurile așa cum se prezintă. Ochiul de margine nu se lucrează, suntem pe fața lucrului. Iar acum avem un ochi pe față, 2 ochiuri pe dos. Un ochi pe față, 2 ochiuri pe dos. Un ochi pe față, 2 pe dos. Până la sfârșitul rândului. Pe dosul lucrului, ochiul de margine nu se lucrează, iar apoi toate ochiurile așa cum se prezintă.
Pe fața lucrului, ochiul de margine nu se lucrează. Ochiul lucrat pe față, numărăm 3 rânduri, 1, 2, 3, formăm un ochi pe față, îl ridicăm pe Andreea stângă peste ochiul lucrat pe fața anterior, iar apoi le lucrăm împreună pe față. 2 ochiuri pe dos, 1, 2, 3, formăm un ochi pe față, îl ridicăm pe Andreea stângă peste ochiul lucrat anterior pe față și le lucrăm împreună. Și tot așa până la sfârșitul rândului. Pe dosul lucrului ochiul de margine nu se lucrează, iar apoi toate ochiurile așa cum se prezintă. Și avem de lucrat în felul acesta 3 rânduri. Un rând pe dos, acesta pe care îl lucrez acum, apoi un rând pe față și încă un rând pe dos. După care, din nou, lucrăm ochiurile pentru model. Rândul al treilea, pe care îl lucrăm așa cum se prezintă ochiurile, fără nicio modificare. Iar acum ochiurile pentru model. Ochiul de margine nu se lucrează și următorul ochi pe față, numărăm 3 rânduri în jos, lucrăm un ochi pe față,
îl petrecem peste cel lucrat pe față anterior și le lucrăm împreună. Asta e tot. Acesta este modelul. Unu, doi, trei. Aici trebuie să ajungem cu Andreea. Aici. Deci, lucrăm ochiul pe față, îl petrecem peste cel lucrat anterior pe față și le lucrăm împreună. Vedeți, acesta este modelul. V-am spus că este foarte ușor și foarte drăguț. Mie îmi place foarte mult cum se prezintă. Dacă v-a plăcut, eu vă doresc spor la lucru. Vă doresc multă sănătate. Să fiți fericiți. Pe curând!